Hai, Luca. Reluare! Hai, Ștefane, hai, Ștefane, hai! Și pleacă, te-ai făcut preluare și ai rămas pe loc. Nu te dă mâna cu el. Hai, după cautele, că noi avem... Cine... Ieși afară. Ți-a căzut ceasul, Sebi. Ieși, te-a prins la furat. Stai aproape de el, stai aproape, acum văd! Așa claiva, așa plinge, bravo! Dacă Bogdan își face preluarea la adversar, hai să nu iasă de acolo! Hai, acum! Așa! Du-te peste el, băi, Clincea, stai aproape de el. Ia uite Clincea, ia uite cum pleacă. Așa, du-te peste el, du-te peste el să-l se întoarcă. Nu cade, băi, nu cade. Cu cap, bă, cu capul, bă, ăsta, bă, freză. Dă-bă cu capul, bă. Băi, strânge Alex, te retragi târziu. Calm! Băi ăsta, băi! Dă-bă cu capul! Băi, Aiane, du-te în zonă centrală aici și stau jumate întors. Hai, Aiane, mai în spate! Așa, bravo, hai acolo! Haide, Edi! Hai, Edi! Nu te mai întoarce cu spatele! Calm! Hai sus acum, hai sus! Băi, George! Hai, mă! Băi, Alex, ia uite-l, bă, ia uite ce târziu te duci! Aici, nu mai iese! Uite, bă! Hai, bă, să nu iasă de acolo! Hai, bravo! Respiră! E minutul 3 și n-ați făcut 3 pase. Respirați, copii, luați-vă oamenii fiecare. Ștefane, țineți 29. Dacă ai rămas tu, Edi, vino aici și stai jumate în tur, nu te duci acolo. Așa, Edi, că e mingea aici. Luca, sunteți 5 oameni pe 1 metru pătrat. Băi, Patrick, vezi că stai prost, Patrick. Băi, ăsta, ce cauți tu mai aici? Dă-te, mă, retrage-te că... Ia uite, nu cade! Rămâi pe picioare! Ieși! Hai, piticule! Ia-o, viteză, lasă-te pe el ușor. Dacă te duci decât urmărești mingea și să lasă pe tine puțin de la... Ce fac acum? Aiane? Ce fac, bă? Mă uit după el? Rămâi pe picioare, nu mă repet! Rămâi pe picioare! Du-te după el! Du-te! Hai, piticule! Așa, calm! Hai, cine l-ajută, bă, pe ăsta? Cine l-ajută? Pleacă pe Unescule, mai repede! Dar nu înțeleg de ce țineți asta de ea. Băi, Aiane, că se revie acolo, Aiane! Calm! Ia uite-l pe Ștefan să se uite. Ele, bă, dă vină că tot dai prost! Ia uite pe portarul meu! Hai, piticule! Hai, Ștefane, împinge-i jocul, Ștefane! Calm! Urcă cu ea! A plecat piticul de linie, cu exteriorul! Invers, bă, invers! Purtătorul de balon de fiecare dată are mingea și restul toți stați pe loc. Faceți, bă, terenul mare și pasați-o și mișcați-vă. Tumi, du-te, bă, băiatule, la margine, fă terenul mare! Edi, împinge jocul, nu renunța, piticule! Băi, strânge Clincea, că ia uite cum... Hai, Bogdane, rupe jocul acolo, Bogdan! Păi degeaba, mă, de faul ăla dacă... Nu trage! Băi, Ștefane, nu te mai întoarce cu spatele și mai cal puțin! Rămâi pe linie cu zidul, fiecare luați-vă cât un ăp. Patrick, vezi că stai prost. Patrick, mâna pe lângă el. Hai de George.
Bravo! Haide, cine primește? Gheorghe, încălzi portarul, bă! Cine primește? Sigur, băi! A plecat Aian! A plecat! Haide, bă! Haide, Aiane! Haide! Hai, mă, haide, Bogdane! Hai, că nu ții pe nimeni, Bogdane! Hai acolo, Ștefan! Hai, piticule, după el! Hai, piticule, că face multe prelori! Haide! În sfârșit! Bravo, dă-i! Hai, Clincea! Agă, celălalt singură. picior, Clincea! Ianis! O faci și o pierzi, e egal cu 0. Haide, luați-vă oamenii fiecare! Lipiți-vă de oameni fiecare, că nu țineți pe nimeni! Luați-vă oamenii acolo! Ești la afară! Claudiule, ești afară! Așa e! Băi, Claudiule, băi! Bă, dacă scoate mingea înapoi, ieși, bă! Scoate echipa afară! Curt! Lasă-te, Patri! Lasă-te! Strânge acum, că e mingea aici! Joacă lângă tine, nu mai căra! Joacă lângă tine! Ca... Sigur, Alex! Băi, ieși margine, piticule, ieși margine! Nu te grăbi, băi, nu te grăbi! Da, bine că te masă driblezi tu acum! Sigur, bă, sigur! Băi, Aiane, unde e mămiță? Păi hai, băi, acolo trebuie să fii, acolo trebuie, nu aici! Haide, vezi că... Haide, Clince, haide! Atât rămân, vezi că joacă peste tine! Haide, bă, că trece Bravo, prin bă, tine. Alex, bă! Bravo, bă, copii, bă! Băi, Bravo. trezește-te odată! Trezește-te odată, că a jucat între voi! Că dormiți pe voi, nu simțiți deloc jocul ăsta! Bine a apărut Dumi pe bara a doua, bravo, Gheorghe, cu drept, bravo! Băi, ăștia, băi, voi ce faceți, bă, ăștia, dați centrale? Ce faceți, bă? Haide! Hai, Gheorghiță, ce faci? Haideți, Ai copii, nu-i obosit? nimic, hai să jucăm! Până jos, ține de ea, Bogdane! Nu mai duceți până la portar! Nu mai duce, bă, până la... Cal! Au venit peste noi și cazul! Cal! Agă celălalt picior, băi, fotbalistul de mâini! Cal! Haide, nu-i nimic! Băi, nu faci, bă, nu te duci acolo! Haide, du-te după el! Cal, Medi, cal! Lasă-te pe el! Bun! Cal! Cine vine să primească? Hai, Aian! Băi, Aiane, pune mâna și alergă! Bravo, bă! Băi, asta! Băi, Aian! Vrei să vină mingea numai la piciorul tău, mă, să alergi, să o primești? Băi! Lasă-te, mâna, lateral! Lasă-te să primești! Joacă-mă lângă tine! Haide! Pune-o jos! Sigur, frate, sigur! Păi gândește mai repede, că dă nici preluarea proastă și pasul prost! Vezi că joacă aici! Bravo! Ca să fie ușor! Cine vine să-l ajute? Hai, Cal, Bogdan!
Dacă îi spui calul ăsta, băi, copile, băi! Bravo! Ce să joci fotbal așa cu leșinații ăștia, mă? Joci fotbal. Hai, fricol, haide, bă, joacă lateral! Ești, Patrick, lasă-te, Patrick, lasă-te să aibă soluție, Patrick! Calmă, calm! Bă, calm! Calm! Hai, piticule, nu mai te dai pe picioare, piticule, stați pe picioare! Bravo, gol! Bă, nebune, nu mai văd astea, că te bag atacant. Hai, Dacă te Claudine, văd hai, așa Claudine, tehnic. Hai, hai, Claudine, hai! Băi, de Tu loc să și te cu lași Sebi, lateral cei mai sigur, tehnici dar el fundași trebuie centrali din să Europa. fii, mă, să dai ea. Ăla tot la fel, se crede și la Messi. Lasă-te, mă, aici, nu la mă. Mi-a zis Sebi, Haide, nu mă piticule, crede. hai, piticule, hai, piticule! Sigur, Bogdane, sigur! A plecat piticule! Dă-i-o, bă, odată, bă! Așa, tată, ăsta ești. Nu te poare. Unul jos! Unul jos! Ți-ai revenit, Alex. Hai, bă, piticule! Hai, piticule, că ne dă la o parte imediat! Hai, hai, hai! Dați-vă oameni! Bravo, bă, băiat. Adă-i în față dacă ești mecher. Și tehnic. Hai, Alex, că stau jumate întorți, ia uite, hai să-l ajut pe ăsta aici. Hai să-l ajut pe ăsta, așa, și rămâi la dublaj acum. Băi, ăsta, Ștefane, vină mă la dublaj, că nu țin pe nimeni acolo. Albert, Claudule, Albert, vorbiți, bă, și îți faci voi. preluare Băi, Claudiu. și în loc să atași mingea, te dai de cur în spate ca să poți dai diagonal. Hai, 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 nu te întoarce. Luca, uite-l pe Gheorghe, dă-i-o să-ți decentreze el. Hai, Ianis, bate bine. Bate bine înseamnă nu-n primul om, cum bați tu. Claudiu, luați-vă după înălțime, luați-vă fiecare cât un om. Încearcă să treacă de ăla de prim. Bă, da. Bravo, bă, bravo! Bravo, George! două ăsta! George, ce faci, bă, te las om? Ia du-te acum bara a doua, că dai gol. George, că e mingea în fața ta la 2 metri. Nu, lasă-l pe ăla. Că ăla cu capul nu dă niciodată. Luați-vă oamenii, fiecare, luați-vă oamenii. Patrick, rămâi la prima bară acolo, rămâi la prima bară. Așa, Patrick. Băi, băi ăsta, băi, înălțimea ta. Băi ăsta, băi, nu te mai întoarce, bă, cu spate. Joacă lângă tine. Joacă, bă, lângă tine odată, n-auzi. Băi, George, joacă tu lângă tine, bă, George. Bă, speriați-vă, liniștiți-vă puțin. Calmă, calmă. Calm! 2, 3 metri. Hai, 3 hai. metri. Și poate încă 3 metri. Calm! Hai, piticule, acolo trebuie să fii tu, piticule, că vine și adversarul și joacă și el. Pune-o jos! Hai, fricos! Vini tehnicus! Te mănâncă pielea, Sebi? Ei, Cicea! Ia Cicea oarecare ce dă numai acolo și ne-am înțeles. Bravo, Ianis, foarte bine! Mai bine așa! Că dacă o întorceai, tot o pierdeai. Și n-ai înțeles nimic. Păi du-te după el, băi, ăsta. Calm! Calm! Hai, Bogdane, demarcă-te, Bogdan! Joacă lângă tine! Calm! Calm! Cine vine să primească? Stefane! Stefane! Ești mijlocaș, Stefane! Mingea la noi, trebuie să primești! Bravo, băi! Bravo, copii, bravo, americane! Băi, Stefane! Băi! Dacă e mingea... Bravo, băi, e Crețulina, mingea bravo. la echipa mea! Trebuie să vii să primești! Nu să faci marcat! Nu vezi să faci marcat și faci invers! Respirați, copii, nu nimic! Hai să jucăm, nu nimic! Haideți, copii! S-a accentat și Edi, când avea și pe ei. Era și ce bun avea și la... Calm! Haide, Calm! nu mai duceți la Băi, portar! iar o duceți pe ăla portar, băi, Claudiule, bă! Nu vezi aici, spate. Ce frică, mă, să joc! Joacă! Dai-o, că a plecat! Dai-o, mă, că a plecat! Ia afară, mă, că...
aminte când am jucat cu Rapid la Brașov, în linia asta mea de fund. Băi, luați-vă oameni și nu mai vă retrageți. Luați-vă oameni. Băi, Alex, Alex, e mingea acolo. Nu e periculos ăsta. Băi, Alex, așa, acum te lași. Acum te lași. Hai, Ștefane, intră marcaj. Ia uite, Ștefane, cum vin. Ia uite când vin. Vezi că-ți pleacă în spate. Băi, băi. Bravo, bine! Americane! Dă-mă tare la poartă, leșinatule! Pleacă, Piticu, dai-o, bă! Hai, Piticule, lasă-te cu el acum! Hai, Piticule! Așa, nu-i nimic, bravo! Haide, bă, Bogdane! Accelerează, Albert, nu mai aștepta, urcă-ți ea! Alt tehnic! Așa, mă, Piticule, bravo! Mai te Băi, intră, bă, marcaj, Iane, uite aici! Bravo, bă, Daviduță, bă. Hai, mingea a doua! Și acum de vezi! Fă-ți-o și! Nu s-a gândit nicio secundă de la poartă. Nici o secundă la poartă. Hai, Ștefane, că te duci târziu! Bravo, băi! Mai bine că n-ai dat gol, că mă țineai 2 săptămâni. Hai să primim! Ia zi urecheată, Mă țineai 2 săptămâni cu golul ăsta, dacă dădeai. Hai, Piticule, pleacă iar! Dai-o! Alex, Hai, Alex. du-te foarte! Bravo, Iane, bravo! Hai, Hai, Piticule, hai, Piticule, ăsta e fotbal! Lasă, faul, lasă, bate faul. Bate faul. Băi, voi pe cine țineți, mă? Băi, puneți, mă, mâna, că stați de ceapă! Dar să știi că a vrut să se ferească de el, n-a vrut să ia venit în față. Băi, du-te, mă, și du-te, băi! Lumi! Lumi! Lasă-mă pe ăsta, ia de unde acolo, ce cămă papă? Băi, ăsta nu Lasă, vine, băi! lăsați-mă, bă, Dacă e gol de aici, Bucescule, poate să plece. Aiane, de ce stai, mă, aici cu cei mai jos tu pe mine? Băi, ăsta, ce faci, mă, încălzești portarul, băi, ăsta? Băi, ăsta, încălzești portarul, dacă nu ești capabil, nu mai da, mă. Mamă, ce... Hai, Bogdane, hai, că mă retrag târziu. Dai gaur! Vezi că tot aici pleacă. Hai, Claudule, așa. Joacă lângă tine și pleacă fără mine. Bravo, m-ai băgat la porție. Bravo, bă, americane, bă! Americane! Bravo, bă, băiat! Vină-mă în față. Băi, Andrei, vină-mă în față. Bravo, bă, americani. Du-te-mă în teren. Lasă-mă, iau. Ochi de șoi! Rămâneți pe margine. Ce? A luat roșu și nu lasă să joace nici ăsta la Brașov. Ieri, nu știi ieri? Minutul 5, 1-0 pentru ea, v-am tăiat roșu și i-am întors 5-1 fără portat. Și nu l-a să se joace niciodată, l-am jurat pe arbitru. Dar e un cretin, sărac. Am jurat pe arbitru și... 10 ani și joacă Lasă Craiova acum, știi că concurează, că au crescut primul. Păi era statul ăla, Hai, Ștefane, să nu te întoarcă, Ștefane. Hai, Piticul. Nicola! De ce mă epuizez eu? Spune și mie! Mi te-a faultat că pui talpa pe aia în continuu. Hai. Joacă mic! Băi, Mircea, mai poți, bă, să alegi. Bravo, bă! Bravo, Patrick, ieși! Ești, bă, că trage la poartă. Lasă! Bravo, bă! Bravo, Băi, Albert! Mircea, vină, mă, Patrick, hai, ieși. Albert! Băi, hai, Ochelarii mei Gucci? A? Băi, mijlocați, hai, atacați, în altă. Hai. Ștefane, împinge jocul, Ștefane. Bravo, Luca, nu nimic, bravo! Joci mijlocați, hai. E minutul 20, cele mai dai, că mai aveau 10 minute. Dați voi că mă duc să fac foaie. Petru! Rică, dați-i drumul la încălzire! Rică!
Bogdane, hei, hai mă mai repede, Bogdane, hai mai repede, haide băi, așezați-vă. Bă, piticule, bă, n-ajunge mingea aia la mine, bă, dacă nu mă duci. Păunescule, mijlocaș lateral, ești Păunescu. Și tot timpul, Aiane, mă uit la minge, mă uit și la adversar, că dacă pleacă în spatele meu, să știu cum să stau mai. Hai, urcă cu jocul acum, urcă cu jocul. Intră, Ștefane, că-l lasă, uite. Băi, Edi, bă, cine e tipul Edi? Ia uite, Ian. Aiane, hai mai apel, aici joacă. Bravo! Ianis! Ia uite diferent, băi. Foarte bine ai încercat! Bravo! Haide, băi, Bogdane, hai mă să primim, bă, că tu mai vii peste noi și mai, Bogdane, că nu pune de joc. Haide, hai că ești joci mijlocași, Bogdane. Așa, băi, bagă piciorul ca lucru. Pune-o jos, ține de ea puțin. Așa, pleacă, Robică, hai Robic, hai copil, bă, du-te peste el. Așa, Robic, așa, Robică, bravo. Am pus corpul. Robică, Ești bine? pare, te aruncă. Trebuie să stai cu pieptul pe el, că altfel se întoarce cu fața. Hai peste el, Bogdan, hai peste el, așa mă, du-mă jos. Păunescule, nu mă repet! Bravo, bă, nu-i nimic! Ești, bă, Iane, el e omul tău, Aian. Gol, băi, oșilor care sunt. Joacă scurt, George, joacă tu, bă, Claudiule, lasă-te, bă, în lateral. Joacă, bă, cu el odată. Hai, mai călcăm de 10 ori. Hai, Bogdane, băi, Bogdane, ce cauți tu mai aici? Stai, bă, în zona asta centrală. Hai, piticule, du-te! A plecat piticul! Dacă îl dai pe viteză, nu-l prinde. Nu-i nimic, ieși afară! Ieși afară, ursule, ieși afară! Stai aici, David. Băi, lipește-te de el aici, lipește-te de el, Aiane, lipește-te de el, Aiane, să nu iasă! Așa, bă, Ștefane, ridică mâna și du-te la loc! Ștefane, du-te la loc! Intră marcaja! Joacă-mă, lasă-mă în pace! Hai acum, lipește-te de șeptar, Aiane! Bagă la mine! Rămâi, pleacă cu el! Liber! Claudiule, vorbește, bă, dacă vii în zonă, vorbește către ei, mă, Claudiule. Bravo, bă! Asta eu! Băi, Claudiule, băi, bă, dacă pleacă omul și ai venit tu, vorbește cu el. Păi, dacă ești mut, cum să înțeleagă? Sigur, băi, sigur, băi, ăsta. Joacă Robică. Băi, ăștia, băi, și mă la el, băi, ăsta, Claudiule, și mă la el, mă lăsa să tragă. Robică, îi ține minge aici, mă meargă, stai acasă, cu direct, cu capul ăla. Înțelegi? Hai, mă, Robică,
cine vine? Bravo, bă, lasă! Merge-te la... Crețulină! Cura! Lasă-te, Claudine, lasă-te, Claudine. Joacă-mă cu el mai rău. Robică, lasă-te margine, Robică. Bogdane! Băi, Bogdane, vino bă să primești, Bogdane. Bogdane, ești obosit? Întoarce-o! Bravo, Dumi! Lincea! Trec Lincea, vino pe apă. Ursule! Du-te fundaș. Ștefane, ia du-te mă tu fundaș central. Lincea, vino mă la centru. Vino tu mijlocaș, du-te mă fundaș central. Ștefane, hai. Crețu! Bravo! Bagă-l și pe... Bagă-l și pe Aia, el! strânge acum, mă, că e mingea în partea cealaltă. O strânge, mă. Bagă piciorul ca lumea. Vrei să zic ceva? Hai, plecă Clincea cu el. Trebuia. Încearcă să joci. Du-te peste el, du-te peste el. Du-te peste el să nu centrezi. Ia-o, bă, în spate. Cat! Hai, piticule, hai! Hai, piticule, hai! Pleacă Robică pe lângă... Bravo, bă! Bravo, bă, bravo! Haideți la mine aia, veniți bă, Hai să Petrule! primim, băi, hai să primim, Alex! Petru! Hai să primim, Alex, că e mingea la noi! Robică, lasă-te mă, Marco. Lasă-te, Marco. Hai, piticule, hai, piticule! Piticule, lasă-te pe el ușor! Așa, piticule, hai! Alex, să nu Hai, te duci hai, cu hai! capul, te duci cu piciorul și mă te bați cu el. Bravo! Bogdane! Bogdane, joci mijlocaș! Bogdane, mai poți să alergi! Hai, piticule, hai, piticule, hai! Hai, piticule, hai! Hai, piticule, hai, copile, hai! Bravo, bravo, copile, bravo! Hei! Patri! Patri! Du-te, bă, la cer! Crezi că se pleacă în spate, Ștefane? Bravo, Claudiu! Hai, piticule, nu-i nimic! Hai la loc, hai! Hai înapoi! Băi, voi ce faceți? Lacii de voi! Săracii de voi! Haide, mă, băi! Hai, Robica, hai peste el, Robica! Hai peste el! Hai, bă, Edi, mă, acolo, mă, când, bă! Bagă-mă la mijloc! George! Hai, Americane, George! nu mai bine te duci cu George! capul, ce zici? Hai, bă, hai, că ăla nu e șut să respingi mingea aia, bă! Hai, Ștefane, hai, Ștefan! Hai, Ștefan! Puteți vine acolo? V-a deranjat. Hai, Păunescule, hai, Păunescule, du-te după el! Hai, Robic!